Bună ziua, sunt Cristina Eremia și mă bucur că ne regăsim la emisiunea Puterea la Feminin. Sunt alături de Celestina Dumitriu și Andreea Scurman. Celestina este doctor în psihologie și lector universitar, formator în psihoterapie gestalt și psihologie clinică, iar Andreea este coach, trainer și consultant de business. Amândoi oameni cu o experiență profesională foarte lungă și bogată, lucrând cu oameni pentru a-i susține dezvoltarea lor, din perspective și cu formări diferite, care sper că se vor completa și se vor îmbogăți reciproc. Bine ați venit! Mă bucur că ați acceptat invitația revistei Psihologii. Mulțumim pentru invitație! Mulțumim mult! Ce la fel, mă bucur că sunt aici. Cum vezi tu puterea feminină, ca să începem cu doamnele, dacă tot e emisiune oarecum dedicată lor și în special despre psihologie feminină, cum o vezi tu din perspectiva și experiența ta? Primul punct de reper pe care l-aș avea legat de putere, culmea se referă la vulnerabilitate, la capacitatea noastră de a ne accepta vulnerabilitățile, care de fapt reprezintă o mare deschidere înspre ceea ce suntem și înspre orice poate să vină din exterior și să ne completeze ca ființe sau să putem să punem noi dimensiuni în ceea ce se întâmplă în exterior. Deci asta cred că este abordarea cea mai profundă pe care pot să o am legată de puterea feminină. Ei, mulțumesc. Andreas, care este perspectiva, viziunea și gândurile tale vis-a-vis de asta? Mi-a trecut acum prin minte, ascultându-o pe Celestina, zic, și ce le lipsește ca să devină ceea ce pot să fie cu adevărat? Deci eu văd potențialul feminin mult, mult mai mare decât e la ora actuală descris, definit, sau chiar perceput. Și acest potențial poate fi accesat fără niște eforturi cosmice. Cum spunea Celestina, partea de vulnerabilitate, dacă ne apucăm să lucrăm puțin cu ea, putem crește în urma unor conversații măcar profunde, mult, mult mai rapid ca oameni. Ok. Revenim la invitată. Celestina, cum vezi tu accesarea potențialului, dacă tot ne-a venit Andreea cu această idee, cu care sunt de acord și rezonez? Tu cum vezi? De asemenea, și eu. Mi se pare că ce spune Andreea se referă mult la zona noastră de resurse. Și este foarte important, efectiv, să învățăm să ne accesăm resursele. Sigur, primul pas ar fi acela legat de a face cunoștință cu resursele noastre, de a putea să vedem acest potențial din interiorul nostru și apoi să învățăm cu pași mici, care până la urmă se vor desfășura cu o continuitate, cu siguranță, dacă începem acest demers, să învățăm să ne accesăm resursele ca să putem să ne uităm apoi eventual și la rănile pe care le avem legate de feminitatea noastră, fie că sunt răni personale, fie că ne ducem puțin mai adânc într-o istorie universală a feminității, dar să avem întotdeauna acești aliați de nădejde care ar fi resursele, potențialul nostru. Avem nevoie pur și simplu să învățăm că avem un potențial nelimitat și să învățăm câțiva pași simpli prin care să putem să atingem acest miez al potențialului pentru a putea să fim în deplinătatea puterilor noastre. Ok. Mai să vedem din perspectiva coachului, dacă e să ne întoarcem la Andreea, este o modalitate de abordare fundamentală și în coach, în conexiunea la resurse. Cum ai îndemnat oamenii să facă această conectare? Încep întotdeauna la cu începutul.
cu 30-40 de mii de ani în urmă, când noi eram încă, alergam pe pădure așa dezbrăcați. Unii după ciuperci, alții după căprioare, ca să spun așa. Știi? Și ne întorceam seara cu succes acasă. Știi? Și una dintre lucrurile care, rolul feminin a fost absolut esențial, a fost crearea comunității, apartenența la comunitate. Bărbații creează apartenența la grup foarte bine, prin încredere, prin suport. Când mergem la vânătoare, avem o temă foarte clară, noi băieții, care și acum se vede foarte bine în comportamente. Fetele au niște subtilități emoționale care le folosesc chiar mult mai repede decât băieții. Băieții și genetic programat așa. Iar creată de comunitate a fost foarte tare în mâna femeilor. Un rol important. Acum, cum putem să ne folosim aceste resurse, să acceptăm acest lucru, că suntem buni în creare de comunități, care e foarte important în organizații, cum creăm într-adevăr comunitățile ca să simtă lumea cu adevărat apartenență? Cum conversăm? Cum punem problema? Cum aliniem acțiunile care le avem de făcut ca profesie cu rolul paralel de apartenență la această grupă? Deci acest loc de discuție, ce suntem noi ca și comunitate, poate fi un rol în care multe voci feminine ar putea fi auzite mai bine. Okay. Dacă ți-am răspuns la întrebare. Da, da, da. Celestina, revin la tine. Cum vezi tu conexiunea cu resursele și ce îndemn ai oferit tu pentru această conectare? Perspectiva mea e un pic întrepte. Mă gândesc la cum putem să lucrăm cu noi înșine, cu noi înșine, pentru a ne putea conecta cu zona aceasta de resurse într-o modalitate de contact eu cu mine. Apoi mă gândesc că o zonă importantă este cea legată de cuplu, asta dacă există cuplu, dacă nu, următoarea treaptă ar fi legată de partea aceasta de profesie și cum anume ne așezăm în zona profesională, dar cred că ne așezăm în zona profesională cu ce avem deja din interiorul nostru, din conectarea aceea cu noi. Și apoi mai următoarea treaptă este către comunitate și cum anume ne facem drumul acesta în comunitate cu resursele pe care le avem și cu cele pe care le putem pune la nivel comunitar, social, ecologic și așa mai departe. Cred că e foarte importantă relația cu noi, cu noi însăne, cu noi înșine, ca să putem să dezvoltăm o relație bogată cu alteritatea și efectiv cu tot ce ține de natură și de locul în care noi trăim. Ok. Place foarte mult că ai adus în discuție acest subiect foarte important și valoros, relația cu noi înșine, care pentru unii poate părea chiar ceva ciudat, cum adică relație cu mine. Eu sunt eu, adică cum sunt în relație cu mine mereu. Ce înseamnă asta? Care ar fi niște repere pentru a avea o relație conștientă cu noi și a ne putea obiectiva cumva și a ne percepe în alt mod, astfel încât să construim o relație și mai profundă cu noi, o relație adevărat conștientă și constructivă, pentru că de multe ori ne autosabotăm, deși ne dorim tot binele, succesul, fericirea, de fapt sunt forțe înăuntru pe care nu le cunoaștem, nu le înțelegem, nu știm să le gestionăm și atunci apar aceste interferențe din inconștient. Aș mai adăuga la ce ai spus tu, iartă-mă. Spune-te, te rog, da, te rog să intervii, e ok. Așa cum spuneai tu, primul lucru care ajută foarte mult este să ne acceptăm cine suntem. Facem puțină introspecție în noi, cine suntem cu adevărat și să ne vedem care sunt calitățile care prietenii noștri sau prietenele noastre le acceptă cu adevărat și le admiră cu adevărat. Ce putem construi cu aceste abilități și cum putem cu aceste abilități să creștem și mai mult ca să acoperim sau să măcar să încercăm să rezolvăm zone care nu ne sunt așa de confortabile, unde ne suntem expuse. Cum putem să
trecem de aceste, de aceste piedici, ca să zic așa, pentru a deveni cu adevărat ceea ce putem deveni în procesul nostru personal, oameni cu adevărat valoroși. Și asta se vede și în muncă. Una dintre exerciții care încurajez foarte mult oamenii este să discute în grupuri mici pentru ce ne apreciem unii pe alții, ce calități recunoaștem în noi, cum putem să punem și mai mult aceste calități la îndemâna tuturor, astfel ca și ca, virgulă, grupă, să creștem cu adevărat valoros, ca să fie ceva dinamic și ceva, într-adevăr, care ne reflectă cine suntem noi astăzi. Această introspecție, cine sunt eu, și chiar mă plac, e cum be true to yourself, cum se spune așa frumos în engleză, cum simți ceilalți, e, și pentru ce ne admiră, pentru ce ne admiră autenticitatea. Și cum simt autenticitatea care e bazată foarte tare pe niște resurse pe care putem să le sprijinăm cu adevărat. Că asta trece foarte ușor în percepție. E primul lucru care le simțim într-o conversație, cât de adevărată este autenticitatea ta persoanei. Vorbeam și cu Celestina puțin înainte. Asta este o cheie absolut esențială în succesul nostru care urmează. O las și pe aia să mai adauge pe tema asta, că e o temă care ne dragă la mândoi. Te rog frumos. Da. Aș completa ceea ce spui tu, Andreas, și m-aș uita la faptul că eu pot să fiu în relație cu celălalt doar așa cum sunt în relație cu mine. Cine sunt eu în relație cu celălalt arată, de fapt, cine sunt eu în relație cu mine. Exact. Și modul în care lucrez eu înainte de a ajunge la grup este cum sunt eu când sunt bine și cum sunt eu când nu sunt bine. Ce îmi place la mine, ce nu îmi place la mine, în momentele cheie cumva, și mă uit de fiecare dată la această diferențiere pentru a crea o acceptare mai bună, inclusiv a stărilor care nu sunt neapărat bune. Și cum anume pot să integrez în interior și să accept că da, uneori sunt tristă, da, uneori e greu, da, uneori sunt indecisă, da, uneori nu mă pot conecta. Și pur și simplu aceste puncte de reper să fie legate cu cele de zona de resurse, de ce sunt eu și cum sunt eu atunci când mi-e bine. Și doar prin împletirea lor, practic, cred că putem să creăm o imagine completă. Și imaginea aceasta să o ducem mai departe, în cuplu, în grup, în comunitate, în profesie. Cred că e foarte important să ne uităm la noi și când ne e bine și când nu ne e bine. Aveam nevoie să fac completarea asta la ce ai spus tu atât de frumos mai devreme. Eu mai încurajez lumea să pune cât din când în cât un jumătate de pahar plin pe masă și când discută cu cineva să se uite tot timpul la jumătatea aia plină, gândindu-se la ce merge mișto între noi, ce funcționează. Iar la întrebarea ce am putea să facem noi ca să meargă și mai mișto colaborarea dintre noi, atunci avem cu siguranță idei constructive care se bazează foarte tare pe calitățile și pe resursele care au fost deja enumerate. Ok, deci sunt deja câțiva pași conturați. Relația cu mine, autocunoașterea, atât prin introspecție, cât și prin a cere feedback celorlalte persoane care sunt alături de mine și îmi pot vedea din perspective diferite și îmi pot vedea și punctele mele oarbe pe care eu nu am cum să le percep pentru că încă nu sunt antrenat și chiar dacă aș fi poate că tot, nu mi-ar fi ușor fără aportul celorlalți. Acceptarea de sine și intrarea în relație cu această parte de vulnerabilitate și umbra, atât cu aspecte pozitive cât și negative, căci umbra nu înseamnă numai rău, numai lucruri reprimate sau urâte ascunse acolo, ci și acest potențial despre care am vorbit. Ce alte repere, ce alte aspecte mai vedeți voi valoroase ca să fie aduse în conștiința celor care ne urmăresc? Te las, Celestina. Îndemn, exercițiu sau perspectivă mai aveți? Sau aprofundând una din aceste direcții, care oricum sunt foarte ample, fiecare în parte. Direcția care ai stătat-o tu acum, mi-a stătat-o și la palier, e feedback-ul ăsta de care spui tu.
Cerutul feedback-ului cred că poate ajuta imens de mult dacă întrebările sunt puse bine. De fapt, ceea ce vreau să ajung, că lumea, în cultura noastră educațională, feedback-ul e să-ți arate ce nu faci bine. Deci un feedback orientat pe problemă, nu pe soluție. Dacă ai cere feedback, ai zice, aș cere feedback așa, care dintre activitățile care le fac eu sunt pentru tine cele mai relevante, cele mai utile, valoroase? Să vezi prin răspunsul care îl primești cât de tare cum poți construi mai departe pe putere, pe elementele de putere care le ai tu deja în tine. E mult mai ușor să construiești pe ceva pe ce te poți sprijini cu adevărat decât să te uiți la groapa pe care trebuie să undeva să calci în ea ca să te uiți pe picioare. Asta ar ajuta foarte mult să întrebi colegii, să întrebi care dintre activitățile mele sunt cu într-adevăr relevante. Unde crezi tu că aș putea maximiza și mai mult? Sau care aspect din comportamente sau din inițiative crezi tu că au potențial și nu le utilizezi suficient? Genul ăsta de întrebări ajută foarte mult să primești niște răspunsuri cu care într-adevăr poți lucra. Secretul întrebărilor, cum în toată marea mea dragoste întrebările, secretul întrebărilor e imens, în sens imens de mare dacă îl ai într-adevăr în puterea ta, să știi cum să folosești. Pentru că întrebările astea deschise pot dinamiza foarte mult, pot genera foarte multe idei noi, cum să facem să devenim mai buni, versus pe aici avem o problemă și ne oprim să ne uităm cât de mare groapă. Genul ăsta de... Asta e diferența între cum pui întrebări. Și cred că asta, potențialul feedback-ului în sensul ăsta, poate accelera foarte mult orice fel de relații, chiar și în cuplu, să discutăm ce merge bine între noi, cum am putea maximiza, decât să zicem, nu mai suport chestiile care le faci tu sau eu, știi? Sau mi le faci mie, în sfârșit, înțelegi exact ce vreau să spun. Deci aici e un potențial neașteptat de mare, de resursă și de întărire a convingerilor ce există în mine ca persoană care sunt într-adevăr elemente valoroase. Și dacă Celeste poate să mai investigheze, adică să mai îmbogățească buchetul ăsta, cu plăcere ascult. Eu mă uit un pic la o zonă mai adâncă, exact la ceea ce spui tu, legat de aceste întrebări care și mie îmi plac foarte mult. Tu ești în zona de mai masculină, de a face, și întrebările sunt din zona legată de ce activități fac și sunt bine și de cum îmi iau resursele de acolo din activități. Eu, din perspectiva asta de gestalt terapeut care se bazează pe contact și pe relație, mă uit la ce fac bine sau cu ce mă simt confortabil în relație, cu ce pot să fac în relație și cu ce nu e potrivit în relație. Nu doar cu ceea ce fac, ci și cu ceea ce primesc. Pentru că de multe ori noi într-o relație primim ceva ce este în neregulă cu noi înșine. Acest în neregulă, din punctul meu de vedere, înseamnă că încă nu a fost desăvârșit. Nu e ceva stricat. Doar că încă nu a putut să ajungă la nivelul acela de dezvoltare la care au ajuns celelalte zone pe care le numim resurse. Deci bogăția asta mi se pare că este foarte mare în zona relațională, atâta timp cât putem să exersăm această introspecție legată de relație. Și noi, sigur, în psihoterapie facem asta inclusiv în relația prezentă între client și psihoterapeut, cu ce e bine și ce ne face să ne simțim agreabil și ce ne face să ne simțim mai puțin agreabil, chiar în relația directă prezentă de terapeut-client. Și știm că, practic, acea relație, de fapt, este o replică, este o continuare a relațiilor inițiale, începând cu prima relație cu mama, că pe acolo ne bazăm la nivelul acesta de relație. Credești tema asta? Frumoase contribuțiile voastre și aș vrea să subliniez aici ceva care mi se pare foarte important. Și mai ales noi ca români cumva trebuie să avem în vedere ca schimbare de mentalitate, pentru că am fost foarte mult educați într-un spirit critic, pe o motivație negativă de a fugi dintr-o zonă de neplăcere, de a te uita la ce lipsă,
la ce nu ai, la ce are celălalt, ce are mai mult decât tine și trebuie să fii și tu la fel de bun, dacă nu chiar mult mai bun decât celălalt și mereu cumva atenția orientată în afară, concurențial, într-o competiție atât cu sine cât și cu celălalt. Și să subliniez partea asta de acceptare și apreciere. Apreciere atât a noastră, cum ați spus și voi, să ne uităm la potențial, la resurse, la calități, cât și aprecierea celui de lângă mine, pentru că felul în care mă raportez la mine se oglindește și felul în care îl văd pe el și invers. Și cu cât mai mult noi cultivăm acest mod de a gândi, care este centrat pe ceea ce am, pe resurse, valori, potențial și la fel la celălalt, ce calități are el, ce, prin ce anume ne putem susține unul pe celălalt în a, ne, în a colabora, în a ne ajuta și a ne aduce la lumină acest potențial, mi se pare foarte important și valoros. Și să învățăm să ne celebrăm succesele, să ne celebrăm micile reușite, să ne bucurăm de orice conștientizare și orice efort făcut în direcția asta de evoluție, deschidere, cunoaștere, pentru că fiecare pas este valoros, fiecare nou insight, nouă înțelegere, aduce ceva în plus și ne ajută să creștem și ideal ar fi să creștem cât mai frumos împreună. Și aș vrea să vă invit să mai spuneți ceva apropo de asta, apropo de aceste tipare colective care creează o anumită mentalitate care ne naștem și se leagă și de inconștientul colectiv național cumva. Cum facem să lucrăm cu ele atât noi personal, cât și ca grup, comunitate, ce părere aveți vis-a-vis de asta? La grup, comunitate nu mă bag, dar la, la privat mă bag. Ok. Vă povestesc o istorioare care o fac frecvent cu, am făcut-o frecvent și o fac și acum frecvent, dar o fac cu finii mei, am făcut-o întotdeauna la căsătorie. Primele, când beau primul pahar de șampanie, după căsătorie, iau acele două pahare și le păstrez eu. Și la prima întâlnire le spun, uite, aceste două pahare de șampanie le-ați folosit într-un moment de vârf a relației voastre. Hai să le păstrăm și să fie pahare care întotdeauna când apare o temă. Pentru că viața ne oferă și soare, dar ne oferă și ploaie, și umbră, și furtuni. Să putem folosi aceste pahare cu un scop bine determinat. Și uite cum e regula jocului. Ori de câte ori aveți unul dintre voi o temă care într-adevăr vă apasă, puneți cele două pahare de șampanie pe masă și o sticlă mică de șampanie, care e un semn foarte clar, care e un semn foarte clar pentru partenerul sau partenera voastră că se dorește o discuție de o oră, quality conversation, o discuție profundă. Deci nu e meciul de fotbal și nu mergem nici la cu prietenii la croșetat, ca să spunem un altceva. Și să faci o discuție între noi care începe așa. Dacă ești tu inițiatoarea discuției, că tu ai o temă care vrei să o pui pe masă, știi? Și cauți o cale ca să pui tema asta într-adevăr pe masă într-un mod constructiv, prima întrebare zic, ce consideri tu că face relația noastră valoroasă? Iar înțelegerea care o faceți astăzi când vă dau aceste pahare e ca să respectați aceste condiții și să dați timpul alocat pentru această conversație la nivelul atenției voastre maxime. Adică să nu vă jucați cu asta, ca un joc. Și e o treabă foarte serioasă. Și încep să spui de ce apreciez la tine ca femeie, ce calități într-adevăr mă bucură că ai, cât de mișto ești ca mama copiilor noștri, cât de inițiativele care le-ai făcut pe temele, chestiile alea sociale, ce mă, cât de tare m-a impresionat, felul când, cum mă ajuns uneori când am câte o dilemă și nu știu în ce direcție să o iau și toate lucrurile care le consideri tu ca persoană masculină în cazul că îi vorbești cu soțul, ți le spun. A doua întrebare, după ce le-a povestit pe toate, întreb, ce crezi că e important pentru mine ca femeie?
Astfel că eu trebuie să se pună în poziția ta și să zică ce apreciază, ce apreciezi tu ca femeie în relația noastră. Și poți să validezi după ce a spus el un număr de afirmații, într-adevăr astea sunt. Uite, mai sunt încă trei care mi-s foarte importante și care le-ai omis. Și sunt astea trei. Și le spui. Iar după aia poți să întrebi, ce crezi că aș putea să fac eu ca să fac relația noastră și mai valoroasă pentru tine? Adică un pas înainte, how to make it better. Și se gândește el așa, și se gândește și acum ce să spun, zice, dacă mi-a aduce din când în când, duminică când suntem acasă, o cafea în pat ar fi super tare. Și poate fi orice, evident, știi? Și tu răspunzi cu un zâmbet, da, mi-aș putea imagina asta, nu e problemă. Dar ce ai face tu? The give and take, ca să balanceze această generozitate din partea mea. Asta știi că m-aș gândi mult mai temenic să cumpăr mai frecvent flori când vin acasă. Deci un pas înainte. Și acum întreb tu, care e tema ta de bază, ce crezi că mi-aș dori eu din partea ta să faci diferit ca să faci relația noastră mai valoroasă? Aici e temă de gândit, știi? Tot de copii la școală mai frecvent, să vin mai devreme acasă, știi, încep să cauți acolo răspunsul cât fiecare cuplu are temele lui. Știi? Până când se ajunge la tema care se dorește, sau dacă nu se ajunge la tema care se dorește, să spui tu, uite, ce mi-aș dori să avem discuții între noi în care ascultarea activă să fie mai vizibilă, să o simt mai tare, când discutăm diverse teme care sunt importante pentru mine. Atenția, de exemplu. Ce vreau să spun cu asta? În momentul când tu ai discuție de o bucată de timp bună pe pozitiv, disponibilitatea de a completa cu ceva inițiative în plus îți vine totalmente ușor decât când îți vii acasă și primești o tigaie în cap pentru că n-ai dus gunoiul dimineața, știi? Ca să spun așa, știi? Deci genul ăsta de conversații mărește calitatea cuplului și calitatea conversației și calitatea intimității în cuplu. Pentru că intimitatea în cuplu, pe lângă părțile fizice, au și niște intimitatea are și niște componente emoționale foarte frumoase, care pot fi accesate și pot fi maximizate. Și de asta cred că genul ăsta de conversații ajută foarte mult în acea direcție care ți-o dorești tu, din spatele cupitrului, ca să mărești feminitatea și calitatea feminității și rolul feminității în cuplu. Și eu privesc din cum poate contribui partea masculină să fie această creștere oarecum uniformă. Și acum, Celestin, dacă povestești tu ceva adițional la ce am spus până acum, cu mare plăcere te ascult eu. Da, îmi place foarte mult, cum ai spus, Andreas. Mi se pare extraordinară varianta asta în care putem să lucrăm în relațiile de cuplu cu înțelegere, cu compasiune și să aducem zona de resurse ca să putem să îmbunătățim ce nu e atât de funcțional uneori, pentru că relația de cuplu e o creștere. Nu? Creștem împreună acolo, creștem fiecare și apoi creștem împreună cu tot ce aducem fiecare și e o luptă, nu e o luptă, e o muncă. O muncă permanentă. E o provocare. Sigur, sigur, care presupune prezența noastră, prezența și autenticitate permanentă. A fi prezent în cuplu nu e întotdeauna atât de ușor. A fi acolo, conectat cu tot ce se întâmplă. Ce ai spus atât de frumos că nu mai am ce să mai completez la zona de cuplu. Așa, m-a uns pe suflet foarte... Mulțumesc! Rotund, așa, prin modul acesta de a comunica și de a putea aduce mai multă lumină și creștere în cuplu. Eu m-aș opri puțin la întrebarea Cristinei, cum m-aș duce puțin într-o zonă legată de, cum ai numit Cristina, inconștientul colectiv național. Această zonă a inconștientului care este specifică tuturor conținuturilor care nu sunt neapărat prezente ca vizibilitate clară, dar ele ne modelează de cele mai multe ori acțiunile. Toate lucrurile care sunt în cultura și în zona noastră foarte profundă, care ne determină să facem anumite lucruri. Îmi vine în minte acum un citat al lui Jung,
El spunea că tot ceea ce este neconștientizat și stă în, înăuntrul zonelor profunde ale inconștientului, de fapt ne determină destinul. Mm-hmm. Pentru că sunt acele forțe pe care, dacă nu le cunoaștem, ele ne împing inclusiv la a lua decizii care țin nu neapărat de ceea ce se întâmplă în mod concret, ci de toate aceste bagaje pe care le avem în interiorul nostru profund. Ceea ce fac eu în grupurile în care lucrez cu femei, de multe ori este ceva foarte simbolic, dar care are un efect extraordinar de profund, așa mi s-a părut întotdeauna, este că ne notăm tot ce știm noi din poveștile pe care le facem împreună și din ce știm de la mamele, de la bunicile, de la străbunicile noastre, ce există legat de problematici în zona aceasta, ce ni s-a transmis, ce introiecții avem, toate lucrurile care ni s-au transmis ca fi deficitare, toate rănile pe care le vedem ca fiind active în istoria neamului nostru și în specificul românesc, cât de mult putem să ne ducem, le notăm pe o pelerină foarte mare cu care mergem pe spate și apoi dăm jos câte una, câte una din acele etichete pe care noi le-am pus și faptul că noi le conștientizăm și le numim și aducem resurse care pot, practic, să îmbunătățească sau aducem calități care pot să diminueze efectul negativ al acelor lucruri din istoria feminină, din spatele nostru, mult transgenerațională, ajută foarte mult și creează o zonă foarte limpede, care ne permite inclusiv să gândim altfel. Faptul că ele nu mai sunt atât de mult adâncite în inconștient și că le spunem în cuvinte, le purtăm și apoi le dăm jos, are un efect simbolic extraordinar de ușurare și de conectare cu o zonă mult mai luminoasă. Este ca și cum ne ducem și facem lumină în zona aceea de umbră. Putem să o aducem la suprafață și apoi să o curățăm cu partea aceasta de lumină. Și eu aș dori să subliniez, tocmai având această experiență alăturând în grupuri și 7 ani chiar dedicat pe grupuri feminine, cât de mare este puterea grupului de a te susține, de a-ți aduce în fața acestei oglinzi, pentru că fiecare din membrii unui grup de terapie, de dezvoltare personală, constituie un fel de oglindă în care te poți vedea, te regăsești în mărturiile celorlalte, în experiențele lor și te ajută să lucrezi cu propriile tale răni. Uneori a fi martor al travaliului unei alte persoane provoacă în tine însuți acest proces, îl provoacă dezvoltarea aceste resurse, poate aduce chiar vindecare, doar pentru că ai fost acolo prezent, atent, cu toată inima ta deschisă și e un suport extraordinar și se creează această comunitate care să te susțină cu adevărat în dezvoltarea ta, pe care poate nu o ai în familie sau la lucru sau în nicio altă sferă a vieții tale sociale și personale. Pentru că e posibil să avem prieteni care de asemenea sau prietene să ne saboteze neintenționat, tocmai datorită acestor grupare și acestor forțe inconștiente, acestor zone de umbră și e extrem de valoros. M-am simțit mereu recunoscătoare când am putut să fiu parte dintr-un astfel de grup, fie ca participant, fie ca facilitator și vreau să încurajez această reconectare feminină, pentru că, din păcate, ce observ din copilărie, ținând tot de tipar național, am observat încă din școală și eram foarte frustrată cu băieții, se adunau în grupuri, se jucau împreună, că era fotbal, că își povesteau, iar fetele mereu într-o oarecare competitivitate, așa un pic de cum să fiu eu mai altfel decât cealaltă, să ies în evidență prin frumusețe, prin inteligență, prin... Și nefiind atât de mult încurajată și susținută și
arătat această putere a grupului, mai ales grupul de femei, care are altă energie, altă dinamică și accesează ceva inclusiv din zona arhetipală și aș vrea să te invit să aprofundezi un pic partea asta legată de arhetipuri, pentru că știu că lucrezi destul de mult și să pui câteva cuvinte și despre asta, Celestina. Aș vrea să completez puțin la ce ai spus tu legat de faptul că noi ne reconectăm cu această putere feminină, dar mi se pare că direcția cea mai importantă în care este potrivit să mergem după această reconectare este în relația cu celălalt. A mă duce apoi cu această bogăție interioară în relația de cuplu sau în relația cu ceilalți membri ai familiei sau în relația cu profesională, mi se pare că este de fapt o încheiere a acestui cerc. Pentru că eu mă ființez pe mine în lume exclusiv în relație cu celălalt. Sigur, și în relație cu natura, dar relația umană este cea care mă îmbogățește și care mi-aduce la suprafață ce este în interiorul meu, fie că este lumină, fie că este umbră. Iar lucrurile cu ceea ce lucrez cu arhetipuri vine tot din zona junghiană, însă aș vrea să îi pasez un pic lui Andreas, pentru că noi am vorbit puțin înainte. El are o modalitate foarte deosebită din ce mi-a povestit puțin de lucru cu arhetipurile. Și aș vrea dacă poate să ne spună el puțin despre modalitatea asta prin care poate să aducă la suprafață mai multe resurse prin lucru cu arhetipurile. Dacă e ok pentru tine, Andreas? Sigur că da. E vorba despre o metodă de a face coaching pe bază de arhetipuri. Deci imaginați-vă că sunt 7 arhetipuri care le primești și le citești, fiecare tip. Și fiecare arhetip are părți pozitive și, evident, și părți negative. Și dacă în discuția de... În principiu este concepută pentru business, în primul rând, ca să spun așa, ajută foarte bine pentru că îți dă efectiv criteriile de înțelegere ce te face să fii doar care te ține să fii doar unde ești. Deci cum ai putea elimina niște piedici care prin această înțelegere a unor nevoi ascunse în tine, unor frici ascunse în tine, te păstrează în punctul care e. Și mai mult decât orice vă povestesc o mică istorie din cartea asta care mi-a plăcut foarte mult, coachul care a scris cartea spune că e invitată să facă coaching cu unul dintre cei mai tari general managers din America, care avea o problemă și a venit la ea cu o problemă, spune, nu știu ce-i dracu cu echipa mea de vârf, cu bordul, că îmi spun că sunt mult, mult prea onest și cer adevăr total în discuțiile noastre. Și ce, adevărul total îmi spun că nu-i bine să merg cu un adevăr din asta, cu onestitate din asta totală. Și se uită coachul la el așa puțin și om avea vreo 70 de ani pe vremea aia, și întreabă, ai mințit tu vreodată în viață? Și se uită el așa cu seriozitate la ea și întreabă, dar de ce mă întrebi asta? Zic, mă întrebam așa, dacă într-adevăr această seriozitate, această siguranță, această bucată imensă de onestitate care vrei să ai tot timpul, vine din istoria ta. Și se uită el așa lung în goată la ea și zice, da. Am mințit odată. Eram în ultimul an în liceu și nu o să-ți vină să crezi, vreau să dau să fiu și eu avocat, să mă duc la una dintre școlile mari în America, facultățile puternice. Și nu eram eu cel mai tare din parcare la note, știi? Și da, îmi doream foarte mult treaba asta. Cum să face, cum nu să face, trece pe lângă, vine într-o zi la școală cineva și zice, vrei, îți oferi cheia testelor care urmează să le faci. Te interesează? Și pentru $100 am cumpărat aceste chei. Și nu o să-ți vină să crezi, am intrat la Yale, la facultate. Și după ce primim rezultatele, mă cheamă directorul de la școală, mă cheamă înăuntru în clasă, mă cheamă la o conversație cu el și se uită așa la mine, omul care mă știa,
De 4 ani a fost acolo, mă știa, m-a privit așa, cu acel ochi, ce știu eu despre tine și ce nu știu eu despre tine și de ce mă uit așa suspicios la tine, nu mă întreba. Și spune, m-am simțit lichefiat pe dinăuntru, totalmente topit. Mi-am zis, dacă scap din întâlnirea asta nepedepsit, nu o să mai mint în viața mea niciodată. Și așa am făcut. E foarte interesant, zice coach-ul. Fii drăguț, adun grapefruit-ul ăla acolo, care e în tava aia de fructe. Adun grapefruit-ul ăla aici, mai aproape. Aduce ăsta grapefruit-ul ăla mare și îl dă. Și ea zice, fii te rog, drăguț, în următoarea conversație de 15 minute, ascunde acest grapefruit, eu nu vreau să-l văd. Unde îl bagi, pe sub haină, pe la spate, eu nu vreau să-l văd, dar păsez în mână. Și vă puteți da seama că o conversație cu un astfel de obiect în mână este foarte dificil, mai ales să-ți ascult. Și după vreo 2 minute, tipul și-a dat seama. Zice, am învățat lecția. Ea se uită la el și zice, încă n-a lăsat grefutul ăla adevărat din mână. Astfel el și-a dat seama că povara acelei minciuni din copilărie nu l-a părăsit niciodată. Și înțelegând această vulnerabilitate, că de aici vreau să ajungem, cum putem să înțelegem prin vulnerabilitățile care le avem și care suntem dispuși să le arisim, cum putem înțelege resursele care ne fac pe noi mai buni prin asta. Asta e pe tema de arhetipuri. Și sunt acolo 7 arhetipuri, nu vreau să intru în tema asta, că e o temă mult mai de școală, așa, e fascinant. Însă tema de arhetipuri dă un mare ajutor prin metafore, prin imagini, prin pozițiile care acel arhetip într-adevăr ne încurajează să încercăm să accesăm acele abilități și să devenim prin asta mai buni. Eu tot timpul, în orice activitate care o fac cu oamenii, caut întotdeauna să dinamizez procesul cum am putea să o facem mai valoros, mai simplu, mai plăcut, mai adevărat, cum contribuția reciprocă poate maximiza relația, cum putem împărți în comunitate învățăturile care le-am făcut, ca efectiv să dăm din istoriile noastre noi, ca să intre în acest inconștient colectiv, lucruri noi, pentru că inconștientul românesc colectiv e vechi. Și batem cu ele vechi și scoatem din bocan tot cu ele vechi, dacă vreau să zic așa. Hai să povestim chestii de succes mișto care se întâmplă și de care suntem mândri, familii, cum au reușit, să povestim de povești adevărate de succes. Cred că ar merita foarte mult această repoziționare să dinamizeze disponibilitatea emoțională de a mă implica. Eu am privit întotdeauna relațiile, alianța Sky-ului cu oaia. Că noi ne agățăm practic, fiecare dintre noi avem și părțile noastre de umbră. Acele ne țin, acele ne frânează. Și înțelegând de ce ne frânează, de ce suntem într-un anumit punct al vieții noastre, într-o anumită situație, nu e un accident. E o puțină introspecție, puțină evaluare, pentru că nu ai crezut acolo din cer în situația asta neplăcută. Și să vezi de fapt cum găsești căi ca să ieși din treaba asta. Ca să ridicăm viteza de preluare, uitându-ne la lucrurile care merg mai bine, știi? Și în conștientul ăsta colectiv. De fapt, care sunt valorile care ne-au făcut valoroși ca popor? Care sunt, de exemplu, îmi place foarte mult să aud povești de succes românești oneste. Îmi place să aud atitudini umane deosebite când știi că nu au fost condițiile suficient de bune în cadrul în care persoana respectivă a crescut și totuși aceste lucruri apar. Sunt nenumărate. Astea ar fi resurse pe care ne-am putea sprijini mult mai puternic în progresul nostru personal. Dacă îți mai completează treaba asta, Cristina, la... Da, merge apropo de ideea pe care am subliniat-o, să cultivăm această atitudine de apreciere, de recunoștință, de mulțumire, foarte importante și pentru mine a fost o mare revelație când mi-am început parcursul de dezvoltare personală să
ajuns să-mi văd cu totul altfel familia și ce povești frumoase există în familia mea, făcând analiza transgenerațională pentru a vedea tiparele de acolo. Noi toți cam tindem să ne plângem, să vedem ce n-am avut, ce ne-a lipsit, ce nu era. Și a fost uluitoare descoperirea lucrurilor bune, a resurselor din familie venite de la strămoșa, poveștilor lor de viață legate de succes personal sau familial. Și foarte, foarte îmbogățitor și mi-a crescut mult încrederea și mi-a schimbat radical perspectiva vis-a-vis de originile mele, atât personale cât și de grup. Și am putut să văd cât de multe, și mai ales intrând în contact profesional cu străini și văzând și la ei, mă rog, alte tipare, atât pozitive cât și negative, să văd cât de multe calități au românii, pe care noi, din păcate, având această mentalitate invalidării, nu le vedem și nu le recunoaștem suficient în noi înșine. Din păcate, mai avem foarte puțin, va trebui să încheiem, timpul zboară repede, subiectul este vast și frumos, contribuțiile voastre foarte valoroase. Celestina, o ultimă recomandare din partea ta, apropo de poate lucruri cu suferința, cu umbra, cu trauma sau din ce altă zonă dorești tu? Eu nu mă pot abține să nu fac o completare la ce a spus Andreas, că am așa sentimentul ăsta să întregesc un pic și aș numi partea de epigenetică. Studiile recente de epigenetică arată că dacă noi ne conectăm cu povești pozitive de viață, cu emoții pozitive, cu comportamente pozitive, avem capacitatea de a influența inclusiv la acest nivel al geneticii, la nivel biologic profund, activarea anumitor gene care ne permit să ne conectăm cu resursele. Iată cât de important este acest lucru legat de a numi ceea ce este pozitiv. Încă o dată, aveam nevoie să spun că realmente în corp are efect acest lucru pe care îl putem face. Recomandarea mea, bineînțeles că vine din zona de psihoterapie și mi se pare că este important să știm că există realmente această profesie extrem de onorabilă și de minunată și că există oameni care s-au pregătit foarte mult și care au lucrat, că există femei care au lucrat foarte mult cu ele însele și că pot duce această muncă mai departe lucrând cu alte persoane, pentru că vorbim aici despre puterea la feminin. Și cred că e foarte important să găsim orice modalitate prin care să putem să ne cunoaștem mai bine. Pentru că dacă noi suntem bine cu noi, putem să fim bine și în relațiile noastre cu ceilalți, cu toată lumea din jurul nostru, și în relațiile de cuplu, și în relațiile profesionale, și în zona comunitară, și în relația cu natura. Absolut, cred că putem crește dacă explorăm suficient de adânc și împreună cu cineva, aș pune accent pe acest împreună, nu e suficient singur, cu un psihoterapeut, cu un coach, într-un grup de dezvoltare personală, în orice variantă care ne poate duce la o autocunoaștere mai profundă și care să ne conecteze cu noi înșine, astfel încât această conectare să o ducem în exterior și să putem să creăm, până la urmă, o comunitate mai sănătoasă și în care să ne putem exprima într-un mod mai coerent și autentic. Acest împreună și autenticitatea pot duce la o evoluție și la o creștere a noastră așa cum avem potențialul nostru cel mai profund. Mulțumesc mult, Celestina. Andreas, ultima recomandare din partea ta. Merg și eu pe onestitatea asta care a spus-o Celestina. Eu acum, de vreun an de zile, am început să lucrez cu Professional Women's Network și fac acolo mentorat. Iar temele astea care le spunea Celestina sunt exact temele care cred că pot contribui gigantic la dezvoltarea umană și a femeilor în general, adică căutarea de mentori care într-adevăr să dea o susținere valoroasă într-o discuție ca să găsești ieșirile potrivite pentru sufletul tău,
cred că e un pas foarte mare înainte. Fii atent la cine ești tu, cheia e mare. Una dintre lucrurile care recomand multora, și bărbați, și femei, și băieți, și fete, e orice selfie care îl faci, tu pierzi 33% din el. Pentru că dimensiunea profunzimii nu există în poză, deci eu văd, mă uit la tine, 33% mai bine decât în poza ta. Efortul care îl bagi tu în poza asta, oricum, îți micșorează valoarea. Deci, de ce faci un efort să arești ceva ceea ce nu ești? Încearcă să arești ceea ce ești cu adevărat, pentru că asta te îmbogățește cu mult mai mult ca om. Fii true to yourself, onest, joacă-te autentic, curios, curajos, îndrăzneț, ia inițiativă și să nu-ți fie frică să întrebi. Toate lucrurile astea îți măresc viteza, îți măresc acceptanța, îți măresc valoarea ca om, ești repoziționată imediat ca și în conversație ca cineva care așa să continue această discuție. Deci te face automat mai bogat. Și dacă pleci cu din discuția asta noastră de trei persoane care am avut o oră, cu două idei bune, considerăm că am făcut o treabă foarte bună. Eu personal consider că am făcut o treabă foarte bună. Și îți mulțumesc, Cristina, pentru inițiativă. Vă mulțumesc și eu și le reamintesc că celor care ne urmăresc, că inclusiv în paginile revistei pot găsi resurse foarte valoroase, în articolele prezente acolo, în cărțile recomandate și multe alte surprize pe care le oferă revista. Una dintre ele, care e așa foarte frumoasă, e faptul că cine se abonează va primi o agendă personalizată cu o copertă surpriză și vă invit să profitați de această ofertă. Puteți vedea detalii pe pagina de Facebook Revista Psihologie și descărca de asemenea primul număr de când a fost reeditată revista. Și îmi doresc să ne regăsim la următoarea emisiune, la fel de plin de resurse și de apreciere față de noi și față de ceilalți, astfel încât să ne construim împreună puterea și să dezvoltăm cât mai frumos relațiile dintre noi, astfel încât realmente să ajungem la această comunitate în care membrii se susțin unii pe alții și nu se mai auto-invalidează și inter-invalidează, ci din potrivă construiesc între mine și înțeleg în ce măsură binele personal depinde de binele comun și puterea personală de puterea fiecăruia. Vă mulțumesc, la revedere! Mulțumim! Mulțumim! Să rămână!